Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire colectivă, generală, pentru energia momentului prezent. Haideți să vedem ce vești avem. Vă rog, luați în calcul că mesajul este unul general, că puteți să nu rezonați cu el, este în regulă. Dacă nu rezonați, puteți merge în altă parte. YouTube-ul oferă diversitate. Luați de aici doar mesajele cu care rezonați sau ceea ce contează cu adevărat pentru voi și folosiți-vă discernământul. Eu mă bucur dacă o frântură de mesaj, un cuvânt, o idee vă ajută în buna desfășurare a vieții voastre, însă evident că nu am așteptarea ca de aici să căpătați lumina absolută în provocările pe care le aveți. Să vedem. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție și pentru că sunteți așa de minunați. Uite, mai voiam să mulțumesc tare mult sufletului minunat alături de care colaborez și lucrez zilnic pentru ca mesajele acestea minunate să ajungă la voi. Este o persoană deosebită, face parte din familia mea și datorită ei cresc, evoluez și mă organizez mai bine. Îi mulțumesc tare mult, îți mulțumesc tare mult că ești alături de mine și voiam să știți că în spatele camerei Heca Astro Tarot este o echipă de oameni, nu doar vocea mea. Da, vocea mea, efortul meu, dar și al altor oameni minunați. Momentan suntem doar două, dar ne vom extinde, cine știe. Avem planuri mari. Am idei despre niște treburi, am o listă de dorințe, ori le voi încărca aici când vor fi gata, ori fac alt canal, nici nu știu, voi vedea. Să vedem ce aduce viitorul. Momentan lucrăm în liniște. Momentan avem răbdare, căci răbdarea este o virtute, iar pentru mine, ca berbec, clar este o provocare. Energia zilei pentru voi, dragii mei, la bază are o energie feminină matură și numărul 6, o alegere matură, o alegere conștientă pe care o aveți de făcut în relație sau o conștientizare care vă poate duce din agonie în armonie sau o conștientizare care are legătură cu familia voastră, relația voastră de iubire. Judecata, instituția, judecătoria, cum vreți să îi spuneți, și numărul 23, o schimbare la nivel de statut, poate pentru unii dintre voi, sau ceva devine acum stabil, sau această conștientizare vă oferă vouă ocazia să faceți o alegere corectă pentru un viitor mai bun. Unii dintre voi vă uitați către viitor și faceți pregătiri. Faceți pregătiri. Implică călătorii viitorul pentru unii dintre voi, implică discuții sau discutați acum, puneți bazele unor acte, unor entități juridice pentru un viitor mai bun. Iar aici avem femeia privilegiată sau o femeie mai tânără, 12, poate sunteți voi și un copil de-al vostru, pentru care acum fie faceți testament, acte sau ceea ce faceți voi acum va fi de ajutor copiilor voștri în viitor sau în acest moment reparați niște provocări din trecut, niște greșeli din trecut sau luați aminte la experiența voastră de viață, la întâmplările din trecut pentru a vă schimba viitorul. Avem numerele 6, 23, 36, 12 sau 5, 9, 3. Casa 3, casa 6, casa 9, 369, numerele lui Tesla, câmpul electromagnetic, momentul prezent în care sunteți acum, prin toate deciziile pe care le luați, va proiecta un viitor pentru voi, un viitor foarte bun, un viitor foarte colorat și stabil. Și aceste lucruri au legătură cu niște discuții mature, niște discuții înțelepte pe care le purtați acum cu cineva. Succesul 20, renașterea, balanța, vom avea parte de
Luna plină din Balanță la 16 grade Balanță, deci o cifră mistică, 16 este turnul, ați luat o hotărâre posibil sau sunteți în pragul unei decizii importante din viața voastră care are legătură cu relațiile voastre, care trebuie cumva revizuite și acest lucru va duce către succes. 16 este turnul, deci ceva care trebuie închis neapărat. Conștientizați o închidere, conștientizați un tipar, conștientizați ceva anume și vă pregătiți pentru un viitor mai bun, dar aveți o cheie a succesului aici. Și menta. Menta este bună, tratează infecții, tratează febră, ajută, da, în aceste direcții, ajută la digestie, deci ceva acum doriți să preveniți o infecție, doriți să preveniți ceva care nu a funcționat, să vă reveniți atât în corpul fizic cât și mental și emoțional și să aveți o digestie mai bună în corpul fizic sau să treceți mai ușor peste o situație care are legătură cu judecata, pot fi aici, Balanța înseamnă și justiție, ceva oficial, niște acte oficiale, poate vă înființați o firmă sau o formă legală să faceți ceva sau semnați acte pentru o casă și această casă va rămâne cumva copiilor voștri. Voi știți cel mai bine cum rezonează. La nivel de relații avem preotul, 7 de cupe, cavalerul de monede și steaua. La nivel de relații, știți vorba aceea, aveți opțiuni. Vă gândiți la cineva care este la depărtare de voi și care are opțiuni, poate, sau care analizează foarte bine statusul relației voastre actuale și se mișcă foarte încet, posibil, această interacțiune dintre voi, iar voi vreți un răspuns oficial. Luna plină din Balanță spune clar, trebuie să ajungem la o concluzie. Și unul dintre voi se uită către celălalt ca la un înțelept. Posibil unul dintre voi să fie mai evoluat, iar celălalt să fie mai ancorat în planul fizic sau mai imatur, mai copilăros. O autoritate, posibil la nivel de relații, să fiți, nu știu, medici, avocați și să faceți o schimbare foarte bună pentru voi, să aveți alegerea unei reconversii profesionale, cine știe, chiar dacă vorbim despre relații aici. Pentru alții dintre voi nu știți ce vă doriți, sunteți într-un impas emoțional și nu știți ce să faceți și vă gândiți să acționați, dar parcă mai zăboviți puțin pentru că nu aveți neapărat convingerea că lucrurile la care vă gândiți acum sunt neapărat și ceea ce trebuie să se întâmple. Înaltul preot aici vine cu o lecție spirituală și spune că dacă vrei stabilitate, trebuie să acționezi într-o direcție sau alta și trebuie să te hotărăști ce vrei. Pentru că steaua îți oferă calea, ești pe drumul tău cumva, cineva te poate admira, cineva poate reveni alături de tine pentru că am judecata aici, dacă aștepți pe cineva de la depărtare despre care nu știi nimic în acest moment și da, poate veni către tine, dar cumva cu cavalerul de monede este situația în felul următor, vine, dar trebuie chemat și poate ad literam sunată persoana aceasta și discutat cu ea, să spunem așa, despre intențiile voastre, dar la un nivel hotărât, pentru că trebuie să luați amândoi o decizie aici despre viitorul vostru sau energetic. Șapte de cupe, ce face aici? Asul de cupe. Voi nu știți dacă iubiți, dacă vă mai iubiți. S-ar putea ca unii dintre voi să fi avut provocări în relație, să fi discutat despre viitorul vostru și acum să fiți așa într-o mică separare pentru că nu știți unde duce relația sau să fi inițiat chiar o procedură legală de divorț unii dintre voi. Poate, nu știu, partenerul vostru de viață, că e femeie, că e bărbat, a avut o alegere, a mers către cineva mai tânăr. Voi acum puteți să vă dați seama dacă iubiți această persoană și cum puteți face ca să ajungeți la succes. Pentru că 7 de cupe este o stare de dolce farniente, de visat cu ochii deschiși, dar lipsită de acțiune. Și cavalerul de monede spune da, vreau, dar parcă
nu-mi vine acum sau asta este, mai mult vorbesc decât fac. Asul de cupe peste 7 de cupe spune 8 de cupe. Mă îndepărtez. Fie vă îndepărtați de iluzii, fie vă îndepărtați de așteptare, fie vă îndepărtați de tristețe și renaște iubirea aici pentru voi. Clarificăm steaua. Steaua s-a clarificat cu lumea, cu o închidere organică și cu un început de iubire nouă, deci puteți să o reluați, puteți să vă revedeți, puteți să vă faceți din nou planuri de viitor împreună sau puteți să închideți această relație într-o formă matură, pe o cale amiabilă sau dacă vă judecați lucrurile să fie lăsate pe mâna autorităților pentru a fi corecte pentru toată lumea, pentru că așa veți avea succes, pentru că, evident, în fața voastră nu rămâneți singuri, adică există aici și speranța, da, unei vieți mai bune cu steaua. Pentru cei care nu mai aveți niciun viitor alături de persoana voastră actuală, să știți că sunteți pe drumul cel bun și aici renaște iubirea, dar la un alt nivel, alături de altcineva. Pentru înaltul preot, iar asul de cupe cu înaltul preot spun căsătorie, revenire. Am două cărți, luna și 9 de bâte. Nu știu cum să fac să mă calmez. Unii dintre voi nu aveți claritate asupra relației și nu știți ce să faceți, mai degrabă vă apărați. Poate este un moment potrivit să depuneți armele, da, și să gândiți cu mintea limpede, pentru că luna este un arhetip al racului, dar în tarot poate reprezenta și peștii, iar peștii aduc iluzie, decepție și nebuloasă. S-ar putea o jumătate de adevărul vostru, cum ar veni, voi să credeți ceva și să vă apărați, să vă susțineți punctul de vedere, dar, de fapt, cel mai bine să fie mediere, să ne ascultăm reciproc, pentru că există iubire aici între noi și pentru că o comunicare clară acum, o echilibrare a balanței, va aduce succes și în loc să vă apărați, puteți ajunge la 10 de bâte, să vă eliberați de stres și să o luați de la început, asul de bâte, voință de a ne reuni sau voința de a mă uni cu cineva. Pentru cei singuri, încercați să vă relaxați un pic și să vă eliberați de convingerile anterioare. Pajul de monede, o intenție, se naște o intenție aici, dacă sunteți în relații de provocare cu cineva, acestea se pot remedia. Dacă sunteți persoane singure, atunci cumva energia lucrează în favoarea voastră și prin câmpul vostru electromagnetic, dacă vă eliberați de așteptări și închideți din trecut lecțiile karmice pe care le-ați avut acolo, se deschid noi portaluri de energie prin care vă puteți sincroniza vibrațional cu altcineva. Ia să vedem aici, pentru cei separați, ce mesaj am putea avea. Ai venit mai aproape de mine decât oricine. S-ar putea ca persoana voastră iubită, într-adevăr, să fie mai aproape de voi decât credeți, dar nu 9 de bâte vă ajută să faceți pași înainte către succes, ci mai degrabă un 8 de bâte, adică un pas înapoi. Depun puțin armele, trag aer în piept și respir și devin obiectiv. Și atunci comunic și spun ce am eu de spus. Pentru că voi sunteți 9 de bâte, posibil unii dintre voi cu teamă că persoana aceasta se îndepărtează foarte tare de voi. Steaua spune că se poate și îndepărta, dar se poate și apropia, că puteți să ajungeți să vă vedeți sau că puteți să vă separați unii dintre voi definitiv, dar că din nou sunteți pe drumul vostru, pe drumul potrivit vouă. Pe planul material, 2 de bâte, regele de cupe, 5 de bâte, regina de cupe. Pe plan material aici, în primă fază, dacă sunteți în divorț cu persoana voastră de interes sau cu fostul soț, fosta soție, cumva sunteți în faza, etapa de strategii. Cum să ne luptăm, cum să ne duelăm, cum să facem să ieșim mai bine din această poveste. În sensul că vă doriți voi să ieșiți mai bine din această poveste sau faceți niște planuri. Unii dintre voi cum să nu vă mai certați, alții dintre voi cum să obțineți
de acolo ce vă doriți. Pentru alții dintre voi sunteți într-un colectiv minunat, dar unde există concurență și orgoliu și se cam fac strategii așa mereu la fiecare pas. Greu cu oamenii. Pentru alții dintre voi, doriți să faceți ceva la nivel financiar care să aibă succes, dar nu ajungeți la niciun fel de numitor comun sau de acord cu partenerul de viață în legătură cu planurile pe care le aveți. Unul planifică ceva, altul planifică altceva și nu vă întâlniți în idei. 10 de bâte. O eliberare aici. S-ar putea să vă consumați pe partea aceasta materială cu certuri despre bani sau să fiți vulnerabili, nu știu, să vreți să faceți ceva și să nu reușiți. Dar trebuie să ajungeți la un numitor comun cu cineva aici. Magicianul, aveți puterea să ajungeți la acest numitor comun și pajul de monede, să faceți banii pe care îi doriți. Dacă vorbim despre un divorț, aveți puterea să obțineți ceea ce vă doriți, adică în partajul respectiv lucrurile vor fi corecte. Dacă vă doriți la serviciu să avansați sau să faceți ceva anume, aveți ocazia să o faceți, dar trebuie cumva să vă doriți, să nu vă mai pierdeți timpul cu strategia și să treceți la acțiune. Pe plan emoțional, 2 de monede, roata, împăratul și judecata. Wow! La nivel emoțional, sunteți nehotărâți, deci trebuie să atingeți această armonie, ori deveniți înțelepți. Cumva trebuie să deveniți înțelepți, pentru că toate lucrurile au un sens și nimic nu este întâmplător. Și să vă asumați răspunderea asupra vieții voastre în primul rând, pentru că apare judecata. Există o renaștere aici. Cu cât veți fi voi mai puternici și mai stăpâni pe emoțiile voastre, cu atât veți fi mai puternici și veți ajunge mai repede la succes. Veți avea parte de ceva, un noroc, ceva care vă ajută să reușiți ceva. Pentru alții dintre voi vreți să faceți o intervenție chirurgicală posibil și nu știți cum. Alții dintre voi aveți ceva durere de cap și trebuie să luați o hotărâre să vizitați un medic. Această pisicuță are aici, vedeți, foarte predominanți ochii, foarte vizibili, foarte clar, dar ochii verzi nu sunt naturali. Deci oamenii care au ochii deschiși la culoare, marea majoritatea lor au provocări cu vederea. S-ar putea să fie nevoie să mergeți la oftalmolog sau să purtați ochelarii dacă îi aveți. Justiția, la nivel emoțional închideți o karmă sau dacă până acum ați fost într-o provocare, la nivel de justiție sau la nivel de acte sau impedimente în crearea unei firme noi și așa mai departe, în sfârșit reușiți. Vă eliberați de ceva ce iubiți, de ceva ce vă eliberați de niște obstacole și atingeți succesul. Ce vă doriți voi se îndeplinește. La nivel de sănătate, atenție la plămâni, nu mai puneți tristețe acolo, puneți iubire. Ați avut parte de provocări, da, înțeleg, empatizez cu voi, dar nu puneți tristețe, puneți iubire și înțelegere, pentru că iată, vă va durea capul, veți fi amețiți, nu veți avea claritate mentală și, drept urmare, nu veți ști cum să acționați pentru acest viitor mai bun care se creează din acest moment prezent. La talismane avem frumusețea pe care ați pierdut-o cumva sau poate ați traversat vreo situație care v-a întristat foarte tare, Saturn în Pești. Ați avut parte de o curățare, pe unii dintre voi v-a lovit la orgolii, pe alții dintre voi v-a făcut să vă simțiți neputincioși și a venit ca un trăznet așa, pe cineva care are legătură cu leul, poate are legătură cu un copil sau voi sunteți copilul, și Pești, poate cineva Pești ascendent în leu sau leu ascendent în Pești, Jână, inițiala J și N. Avem aici o margaretă sau o floare sau cu iubire vă recăpătați încrederea în voi înși, v-ați traversat niște sincronicități sau aveți niște sincronicități care sunt puse acolo ca să vă repare câmpul electromagnetic. Alții dintre voi s-ar putea să aveți o surpriză de la cineva foarte determinat care vă aduce flori, care vrea și vă tratează bine și vrea o iubire nouă alături de voi sau să ieșiți, iată, în oraș, pantoful cenușăresei, sau să transforme situația
o coroană împărăteasă, cineva vă vede foarte, foarte atrăgători, un trandafir, cineva are sentimente pentru voi aici, să știți, mesaje, veți comunica cu cineva și vă veți simți foarte împliniți, cu cineva care este atipic, cu cineva care nu este neapărat conform așteptărilor voastre. Adică nu este neapărat idealul vostru, poate de om sau de frumusețe. Cifra 2, o legătură foarte importantă sau un parteneriat cu o energie feminină acum care este steaua în destinul vostru sau este un sens al predestinării aici. Pisicuța, intuiția voastră vă spune, are legătură cu creșterea voastră spirituală această interacțiune. Norocul și bufnița, da, clar are legătură cu cineva care în acest moment vă curtează, are legătură cu Jupiter, poate este săgetător, vă curtează și poate căruia voi îi spuneți nu, acum nu-mi trebuie, dar trebuie lăsate lucrurile să se manifeste fix așa cum vin. Ați trecut prin ceva care v-a întristat, avem inițiala L și U, luna, ceva legat de mama, v-a întristat foarte tare, care a devenit un fulg, înger, poate a plecat din planul fizic, condoleanțe, îmi pare rău, și care acum vă veghează, să știți, roata destinului, 10, o dată de 10 este importantă, iată se repetă cu mama cu care poate semănați sau vine către voi acum surpriză un suflet pereche, M, inițiala M, lume, vă extindeți, fie plecați într-o călătorie inițiatică, fie plecați peste hotare sau fie acum lumea vi se deschide, lumea o aveți la picioare. Moon, luna, din nou mama, femeia, energia feminină din această poveste, trebuie să înlăture tristețea cumva și să se înalță, crește aici cineva spiritual foarte mult. Nul, 0, începutul, nebunul, sunteți în fața unui nou început, poate aveți interacțiune și cu un berbec. Nume, cineva cu numele J sau L poate fi aici, sau cu numele N, U, M. Și cam atât, dragii mei, vi le arăt, poate mai vedeți și voi ceva ce are importanță și însemnătate pentru voi. Aveți bufnița, cineva vă veghează îndeaproape, cineva vă iubește, vă văd că mergeți cu flori undeva, cu flori. Uite, florile care îți plac ție. Sau poate voi primiți flori și vi se spune, uite, florile care îți plac ție. Iar aici este o karmă care se repară. Sunteți în fața acum unui efect, dar cauza, deci karma a fost acolo, poate a neamului. Aceasta poate fi o coroană, o încununare a meritelor voastre, dar poate fi și o coroană de flori, dacă cineva a decedat de curând. Da, cam acestea sunt pentru astăzi mesajele pentru voi. Vă îmbrățișez cu drag. Să fiți bine sănătoși, să treceți peste toate provocările pe care le aveți și să fiți bine. Pe data viitoare, pa, pa!